E petrecere în savană, masă mare, multă hrană. E chemată lumea toată, doar să fie educată. Erbivore, carnivore, hai veniți să facem hore. Dragi prieteni, hai poftiți, este loc, nu vă îmbulziți. Uite așa strigau de zor toate zebrele în cor. Aveau și un regulament, uite aici și fii atent. Regulament. Astăzi nimeni nu se ceartă și învață să se împartă. Nu împungem, nu pișcăm, nu ne batem, nu înțepăm, nu zbuchim și nu vânăm, reciproc ne respectăm. Astăzi vine fiecare de acasă cu mâncare. Ne purtăm frumos la masă, cui nu-i place, stea acasă. Și ne punem pofta în cui, astăzi vânătoare nu-i. Animalele se adună și pe rând o să ne spun care e felul de mâncare ce preferă fiecare. Așadar, ne-am înțeles? Batem palma și am mers. La ospățul din savană, dintr-o țară africană, animalele se adună să le spunem poftă bună! Toți sub baobab s-au strâns, masă mare au întins. Animale mari și mici, șerpi, hiene, lei, furnici, antilope, leoparzi, zebre, rinoceri, gheparzi. Azi e zi de sărbătoare, fără griji și supărare. De sub masă, fără frică, se ițește o furnică. Mult stimată adunare, când e vorba de mâncare, suntem foarte strângătoare, harnice, nevoie mare. Nu suntem pretențioase, dar nici prea prietenoase cu acei ce nu muncesc, trândăvesc și chefuiesc. Dulcele ne place tare, adorăm și semincioare, frunze, fructe și legume, și fistic și nuci și alune. E gustos tot ce găsim, mușuroiul îl hrănim. Leul mândru stă la masă. Știți ce are el în plasă? Carne crudă și cârnat, dar se poartă cam ciudat. Ce se mai agită, frate? Mișcă coada, dă din coate, tremură și are febră, tot uitându-se la zebră. Ce-ar mânca-o aici pe loc, dar n-ar fi corect deloc. Înțelegerea e clară, el aici e domn, nu fiară. Nu-mi prieste mie iarba, zice netezindu-și barba. nici buruiana, nici aluna. Carne vreau, doar carne într-una. Uite și broasca testoasă se încumetă să iasă. Scoate capul, cere scuze și se linge încet pe buze. Pune pe o tavă mare 7 feluri de mâncare: varză crudă, pește copt, o banană, viermi vreo 8, frunze, iarbă și lăcuste. E de ajuns ca toți să guste. Împreună au mâncat până când s-au săturat. Mulțumim, doamnă testoasă, pentru masa cea gustoasă. Broasca, știți voi, e sfioasă și-a ascuns capul în casă. Ce ospăț, ce ospăț! Strigă struțul șurubăț. Am întârziat puțin la acest frumos festin. Ia să pun și eu pe masă ce-am pregătit de acasă: frunze dulci și semincioare, multe fructe hrănitoare. N-avem pofte culinare sau pretenții la mâncare. Noi mâncăm tot ce găsim, chiar și pietre înghițim. Și se știe, dinți n-avem, hrana ca să o rugumăm. Leul a strâmbat din nas. Eu de carne nu mă las. Crocodilul stă tăcut și e tare abătut. El mănâncă tot ce poate, orice fel de vietate: păsări, zebre și țestoase, ce îi par așa gustoase, antilope, crabi și pește, orice pradă îi priește. Uneori noroc de am, pap și un hipopotam. Tot oftează neîncetat.
Câți prieteni am mâncat? Ce să fac? Sunt carnivor și nu mi-e deloc ușor. Aș mânca doar pomușoare, dar mă doare burta tare. Aș mânca vițe de vie, îmi provoacă alergie. Ce să faci? Așa e în viață. Spuse zebra cea isteață. Unii numai iarbă vor, altul este carnivor. Doar cu carne se hrănește și pe noi ne fugărește. Astăzi însă stăm aici, animale mari și mici, și pe rând noi povestim ce mâncăm și ce poftim. Eu prefer doar iarbă moale, care crește colo în vale, frunză dulce și gustoasă. Hai, serviți, am pus pe masă. Erbivor sau carnivor, la ospăț fii primitor. Toți urechile au ciulit când girafa a vorbit. Dar girafă, stai un pic, că nu auzim nimic. Povestește cât mai tare, că ești înaltă până la soare. Tocmai vă spuneam acum ce mănânc și cât și cum. Eu consum, dragi animale, doar produse vegetale, frunze, ramuri de copac, plante fragile îmi plac. Dorm puțin, am gâtul lung, cât mai sus să pot să ajung. Sunt extrem de pofticioasă și cu toți prietenoasă. Domnule hipopotam, nu cumva trezit v-am? Vă rugăm să ne arătați ce bucate preferați. Somnoros, el s-a întins, a căscat și apoi a zis: Ziua întreagă dorm adânc, noaptea ies ca să mănânc. Caut iarbă pe aproape, cât mai mult pe lângă ape. Dacă nu-i cu supărare, eu merg iarăși la culcare. S-a îndreptat spre râu Alene, cu Moș Iene pe la gene. Și cât noi ne-am dumerit, el pe loc a adormit. Elefantul a strigat foarte entuziasmat: Ia ghiciți ce mi-a trimis unchiul meu de la Paris? 7 lăzi de portocale, 8 borcane cu migdale, turtă dulce, biscuiți, pastă albă pentru dinți. Mănânc iarbă ziua toată, azi doresc și ciocolată. Nu vă fie cu mirare, căci e zi de sărbătoare. Multe mai erau bucate, au cinat pe săturate. În savana adunați, ieri dușmani, iar astăzi frați. Au mai stat nițel la sfat, au dansat și s-au distrat. Uite luna acolo în zare, este vreme de culcare. Elefantul s-a sculat și din trompă a sunat: Dragii mei, v-am anunțat că ospățul s-a încheiat. Rămas bun cât și-au luat, în savană s-a noptat și-au plecat cu toți acasă, după cina cea gustoasă. Acum știți, copiii isteți, hrana multor vietăți. Voi acasă ce mâncați? Ce bucate preferați? Este ora de dormit, iar povestea s-a sfârșit. Și acum, cu mic, cu mare, hai, fuguța la culcare. Noapte bună, vietăți, somn ușor, copii isteți.